Foarte rar v-a fost dat să mă vedeți pe mine aici pe canal prezentându-vă o mașină atât de murdară. S-au mai întâmplat câteva ocazii, dar au fost toate premeditate. Așa cum este cazul și astăzi, pentru că suntem lângă Dacia Bigster, undeva într-un câmp, nu foarte departe, aș fi spus în sălbăticie, dar undeva în partea aia e Galațiul, la mai puțin de 5 minute de mers. Dar am vrut să ies într-o zonă un pic mai accidentată, pentru că v-am promis la prima prezentare cu Bigsterul, care s-a întâmplat în Franța acum ceva timp, că voi testa toate variantele atunci când ajungem în România și vă voi detalia absolut toate opțiunile pe care le aveți pe piață. Iar asta facem azi, începând cu singura versiune cu 4x4 pe care poți să o cumperi pe Bigster în acest moment. Și începem cu 4x4 pentru că asta a fost disponibil. Dar pentru că vorbim de singura versiune care are tracțiune integrală în ofertă, la bord, am decis să ies de pe asfaltul bine cunoscut și să mergem un pic așa în off-road ușurel, așa. Nu e nimic complicat ce o să vedeți în clipul de astăzi, pentru a vedea cum se descurcă mașina. Bineînțeles, o să mergem și pe șosea, mergem și prin oraș, și pe DN, și pe autostradă, să vedem cum se descurcă și acolo, pentru că sunt absolut convins că foarte multă lume o să-și cumpere mașina asta și e posibil să fie singura lor mașină. Și indiferent ce vă spun eu aici, modalitățile de utilizare a lui Bigster s-ar putea să fie foarte variate. Dar, din punctul meu de vedere, cum vă spuneam și în Franța, Bigsterul nu este altceva decât un Duster ceva mai mare. Și dacă Dusterul este cunoscut pentru abilitățile sale de a duce foarte mult abuz și de a ieși foarte mult în teren accidentat, am zis să testăm ce știe și Bigster și cum diferă cele două modele. Așa că rămâneți lângă mine să vedeți ce poate Bigster pe un teren puțin accidentat, să vedeți cât consumă, am făcut test de consum aprofundat cu mașina asta, și să tragem și niște concluzii la sfârșit cu privire la cât de practică e atât în off-road cât și pe asfalt normal, cât de zgomotoasă e pe autostradă și așa mai departe. Avem multe de vorbit, haideți să-i dăm drumul, dar până să începem nu uitați de mare subscribe, mă ajută foarte mult să țin acest canal în viață. Nu uitați să deveniți membri ai canalului dacă vreți să-l susțineți financiar în fiecare lună și să aveți anumite beneficii pe lângă și nu uitați să vă hrăniți pasiunile, dar haideți să începem clipul despre Bigster. Înainte să începem clipul de astăzi, trebuie să vorbim despre sponsorul acestui episod, respectiv CBA.com, o platformă nouă cu origini europene care îți permite să verifici o mașină înainte de achiziție. Aceasta îți oferă un raport care include toate detaliile istoricului acestei mașini. Și din moment ce astăzi vorbim despre Dacia Bigster și unii dintre voi ați menționat în comentarii că Skoda Kodiaq ar putea fi un rival pentru ea, deși prețurile sunt diametral opuse, dacă intrăm pe piața second hand, acestea se apropie ca valoare una de cealaltă. În acest sens am căutat să verific istoricul unei mașini pe care am găsit-o la vânzare pe internet și ce să vezi, surpriză, la o verificare amănunțită pe CBA.com am descoperit că mașina, deși fusese vândută inițial în România și apoi trimisă în Cehia pentru revânzare, avea niște daune destul de mari care, bineînțeles, că nu au fost declarate, cel puțin în anunțul pe care l-am găsit eu la vânzare. Una dintre daune a fost chiar destul de serioasă, ajungând la suma de 111.000 de lei. De asta sunt foarte utile aceste platforme. Uneori daunele sunt reparate foarte corect, dar este important să fim onești atunci când punem o mașină la vânzare, iar site-uri precum CBA.com te ajută să obții un raport corect al istoricului mașinilor puse la vânzare pe diferite site-uri în întreaga lume. Așa că dacă te gândești să-ți cumperi o mașină second hand, ar fi bine să o verifici la un serviciu autorizat și înainte să ajungi la serviciul autorizat să cumperi un raport care să-ți arate istoricul sau să fii sigur că nu s-a umbrat la kilometraj și, mai important, n-a avut vreo daună foarte serioasă. Iar pentru că țin foarte mult la comunitatea mea, ai un cod de reducere de 35% în descrierea acestui clip dacă vrei să-ți cumperi și tu un raport sau te interesează o mașină second hand. Acum să ne întoarcem la clipul de astăzi.
Și vă spuneam că asta este varianta 4x4. A fost prima care mi-a fost oferită la test de către cei de la Dacia acum că mașina a ajuns în România și din moment ce nu am putut să ajung la deplasarea din țară în care mașinile au mers pe terenuri ceva mai accentate până la Peștera și înapoi, am decis să iau mașina asta și să încerc să-mi creez eu propriul meu mediu accidentat pe care să testez mașina. Suntem într-o zonă de lângă Galați, cei din Galați o știu, e undeva la nord de lacul Vânători, unde avem niște drumuri ceva mai accidentate și am vrut să testez mașina asta în astfel de condiții. De ce am vrut să o testez așa? Pentru că gama Dacia Bigster este foarte bine separată din punctul meu de vedere. Și cred că Dacia, atunci când a creat opțiunile pe care poți să le bifezi, s-a gândit foarte bine la cum va fi folosită mașina asta. Într-adevăr, există o singură variantă cu 4x4, cea de lângă mine, care folosește un motor de 1.2. De altfel, gama întreagă este alcătuită din doar două motoare, 1.2 și 1.8 pe versiunea hibridă. Deci, cine o să-și cumpere mașina asta în această configurație, cu siguranță și o va cumpăra pentru că are nevoie de 4x4. Predicțiile celor de la Dacia sunt că până la 60% dintre clienți vor vrea să achiziționeze un Bigster cu 4x4. Problema este că în acest moment 4x4 poți să ți-l cumperi doar cu o cutie manuală, cum avem și noi aici. Și eu m-am gândit așa, dacă sunt un client de Bigster și vreau neapărat 4x4 și sunt dispus să trăiesc cu compromisul de a folosi o cutie manuală, cu siguranță voi avea nevoie de mașina asta pentru a merge pe câmpuri, pe coclauri, am treabă în agricultură, am chestii de genul ăsta de folosit, pentru că acolo, într-adevăr, sistemul 4x4 este foarte util. Și o să vedeți și când mergem pe secțiunea de drum accidentat că o să vă arate și calculatorul de bord al mașinii. Nu ai în mod necesar nevoie de 4x4 pe drumurile astea pe care mergem noi. Sigur, Bigster este capabil de mult mai mult, dar din punctul meu de vedere nu ai în mod necesar nevoie de 4x4. Ai nevoie pe astfel de drumuri de gardă la sol înaltă. Bigsterul are 22 de cm în varianta 4x4 Extreme. Da? Are 22 cm, ceea ce este mult și îți permite să mergi pe tot felul de hârtoape și ai nevoie de aderență. Și atâta timp cât roțile față au aderență, s-ar putea să fie ok. Sigur, pentru că vorbim de drumuri de pământ, s-ar putea să ai probleme uneori cu aderența, dar nu atât de des. Eu speram să am un pic de nămol astăzi, pentru că zilele astea a plouat destul de mult, dar se pare că e seceta foarte mare și toată apa s-a dus imediat în pământ, deja pământul este uscat. Apoi în gamă mai ai versiuni tot cu acest motor, dar cu mai multă putere și doar tracțiune față, tot manuale. Și acelea eu cred că vor fi niște opțiuni foarte de luat în calcul, inclusiv cea pe gaz. Cred că aia va fi cea mai iubită de către clientul român în special, pentru că, spre deosebire de versiunea asta cu 4x4, pe versiunea aceea ai și 140 de cai, un pic mai multă putere. Și apoi ai versiunea hibridă care din start, din punctul meu de vedere, a fost gândită special pentru oamenii care nu ies în off-road și pentru clienții de Bigster care vor o Dacia cu ștaif, o Dacia cu cea mai nouă tehnologie, cu cel mai mult spațiu, cu cea mai confortabilă suspensie și cu un consum foarte mic. Acela e Bigsterul de oraș, să-i spunem, cel hibrid, că acolo va și consuma cel mai puțin. Dar hai să vorbim puțin despre ce se află sub capotă înainte să ne punem la drum. Așa cum v-am spus mai devreme, sub capotă avem motorul de 1.2 în 3 cilindri. Dar atenție că sunt două versiuni ale acestui motor disponibile pe Dacia Bigster. Avem o versiune cu 130 de cai și o versiune cu 140 de cai. Și noi aici avem versiunea de 130 de cai. Din păcate aceasta este singura disponibilă pe modelul cu 4x4. Și vă invit să ghiciți în comentarii de ce doar 130 de cai față de versiunea cu tracțiune față care are 140 de cai. Aștept să-mi spuneți în comentarii. Ați scris? Pentru că versiunea aceasta ar avea emisii mai joase decât dacă ar fi avut 140 de cai, cum se întâmplă pe versiunea cu tracțiune față. Versiunea cu tracțiune față își permite, să spunem așa, puterea magică de 140 de cai, pentru că nu are sistem de tracțiune integrală și atunci nu are greutate suplimentară și atunci în testele de consum și de emisii, emisiile de CO2 au ieșit corect pentru WLTP și pretențiile Comisiei Europene. Așadar, aici avem versiunea de 1.2, 130 de cai, 4x4 cu tracțiune integrală, da? Și cu o cutie manuală. Este fix același motor și aceeași transmisie pe care o găsim și pe Dacia Duster. Important de menționat aici este faptul că avem un motor
modern. Nu este vechiul 1.2 pe care l-avea Dacia în gamă, este cu totul alt model. Adică avem injecție directă, avem turbină cu geometrie variabilă, avem distribuție pe lanț, avem distribuție variabilă, avem EGR, avem absolut toate tehnologiile noi pe care le-ai putea aștepta pe un motor de la cel mai titrat producător din industrie. Singura problemă pentru unii este faptul că este un motor de 1.2 în 3 cilindri. Dar, și o să vă spun la asta și la partea de condus, mie mi se pare că au făcut o treabă foarte bună pe partea de echilibrare, pentru că nu simt motorul ăsta că vibrează anormal sau mai mult în condiții de exploatare comparativ cu alte motoare în 3 cilindri. Ba chiar aș spune că este unul dintre cele mai rafinate în acest sens. Acum, în gamă, să știți că cealaltă versiune de 140 de cai are și o diferență importantă față de asta, respectiv o turbină de pe motorul de pe Austral. Deci are altă turbină și un sistem de răcire un pic mai performant pentru a duce acei 140 de cai. Dar în principiu, puterea superioară pe care o ai pe 140 de cai, pe versiunea de 140 de cai, este obținută din soft conform inginerilor cu care am vorbit eu chiar la lansarea mașinii din Franța. Ce ar mai trebui să știți este că versiunea asta de 130 de cai are 230 Nm cuplu, care sunt disponibili de foarte jos, iar asta o să ajute foarte mult în off-road. În același timp, pe partea de suspensie, vorbim despre un setup McPherson pe față independentă pe spate, dar atenție, această versiune cu suspensie independentă este disponibilă doar pe versiunile 4x4, pentru că ele au un diferențial pe spate. Altfel, versiunile toate, inclusiv cea cu 1.8 hibrid, au punte semirigidă pe spate, pentru că, bineînțeles, nu au nevoie de altă soluție tehnică și este mai ieftină de implementat. Per total, eu zic că motorașul ăsta se descurcă, dar nu trebuie să vă așteptați să fie o mașină super rapidă pe stradă, dar o să vedeți că nu are niciun fel de probleme pe pantele pe care o să testez eu mașina astăzi. În acest clip, rolul vostru, stați așa să ies de aici, în acest clip, rolul vostru va fi să vă uitați în acest ecran care vă arată distribuția puterii pe puntea față, puntea spate a sistemului all-wheel drive, care este un sistem făcut de GKN, foarte simplu, controlat electronic, care distribuie puterea față-spate folosind sistemele electronice ale mașinii, da? În funcție de nevoi. Nu o să poată să trimite niciodată 100% pe față și nu o să poate niciodată să trimită 100% pe spate. Maximum split poate fi 99,1%, cum vă arată și aici, sau 50-50 față-spate. Aici avem un controller care îți permite să treci prin diferite moduri de condus. Ai modul auto, ai modul zăpadă, modul noroi și 4-wheel drive, loc în care mașina forțat va distribui puterea 50-50 față-spate. Eu o să fac toate aceste drumuri în modul auto. Da, și mai ai un mod aici de condus, mă rog, un buton care îți permite să folosești downhill assist, adică sistemul care îi permite mașinii să controleze individual frânarea, astfel încât pe coborâri foarte abrupte și pe teren instabil să poți să faci o coborâre în siguranță, da? Pentru că dacă ai apăsat pe frână, s-ar putea să te duci sanie la vale. Bun, ce vreau să spun este că eu toate aceste drumuri pe care le voi face aici în câmp, le voi face în modul auto, pentru că nu consider că este nevoie de mai mult și o să vedeți și voi că nu o să rămânem pe aici, pe dealurile astea, sub nicio formă. Acum o să începem cu un deal ușurel, nu cred că are mai mult de 10 grade de inclinație, dar drumul este accidentat. Pe jos este o peliculă fină de praf, da? Care ar putea să pună probleme pe partea de aderență, dar nu cred că e cazul. Cum vă spuneam, mașina are marele avantaj, și urc într-a doua, apropo, fără niciun fel de problemă, avem cuplu destul, am urcat am avut 12 grade maxim înclinare, da? Am urcat fără niciun fel de problemă și o să ne și întoarcem să mergem pe alt drum, pentru că aici doar acest deal îl aveam la dispoziție. Ce voiam să spun este că cel mai important, vă aminteam și mai devreme, este să ai o gardă la sol înaltă când mergi pe astfel de drumuri, un unghi de atac și un unghi de degajare decente. Din câte mi-aduc aminte, mașina asta, v-am spus deja, are 22 de centimetri gardă la sol, iar unghiul de atac este de 24 de grade, iar cel de degajare de 29. Astea sunt unghiurile, cum să vă explic cât mai simplu, că poate nu sunteți neapărat pasionați de off-road. Este practic vorba de unghiul pe care poți să urci și să cobore atunci când mergi cu mașina asta în off-road. Știți că ai o pantă pe care vrei să urci, dar aia poate să aibă un anumit unghi. Acum, de exemplu, am o pantă destul de urâtă în fața mea,
fără niciun fel de probleme în Bigster. Și că poate o să fie unii dintre voi care o să zică, doamne, Bigster-ul nu e pentru așa ceva, e mai mult Duster-ul pentru off-road. Într-adevăr, Duster-ul se va descurca mai bine în off-road din punctul meu de vedere, nu neapărat pentru că ar avea altă tehnologie, pentru că cum am spus că motorizările și transmisiile și sistemul de tracțiune integrală sunt la fel, ci pentru că are ampatamentul mai scurt. Duster-ul are undeva la 5 cm mai puțin în ampatament, iar asta ajută la unghiul de culme, să-i spunem, breakover angle. Pentru că te ajută pe partea de off-road. Cu cât ai un ampatament mai lung, cu atât există mai mare posibilitatea să rămâi pe burtă când treci peste anumite culmi. Da? Iar Duster-ul s-ar putea să aibă un avantaj din punctul ăsta de vedere, dar e cam singurul avantaj. În rest sunt aproape identice mașinile și pe partea de unit de atac și pe unit de degajare, dar mai ales pe parte tehnică. Ce aș mai vrea să vă spun este că știu că pentru unii, iarăși, pare absurd să ieși cu Bigster-ul, pentru că Bigster-ul a fost prezentat de Dacia un pic mai high life decât Duster-ul. E absolut normal, e și o mașină un pic mai scumpă, dar eu tot cred că mulți oameni, dacă își cumpără 4x4, își cumpără sistem 4x4 tocmai pentru a merge pe astfel de teren, da? Și s-ar putea să vedem oamenii înlocuind Duster-ul cu Bigster-ul pentru, nu știu, șefi sau directori de companie care trebuie să iasă puțin în off-road, să verifice, nu știu, culturi și așa mai departe. Nu neapărat off-road extrem, cum vă spuneam, deși se poate face. Cosmin MCS, știți foarte bine, probabil canalul lui, a ieșit cu Duster-ul pe niște terenuri greu de imaginat și mai e o chestie, a mers până în Rusia, pe lacul Baikal cu mașina aia, a făcut niște chestii, da, cu motorul ăsta de 1.2 pe care îl hulesc cunoscătorii adevărați și spun că nu e bun de nimic. Bă, e un motoraj foarte bun, e foarte elastic, chiar și aici pe teren un pic accidentat, foarte elastic, are cuplu de jos, iar cutia îl ajută pentru că e etajată foarte interesant. Mi se pare că primele trepte sunt scurtuțe, bine, în mod normal primele trepte sunt scurte, dar aici mi se pare că sunt mai scurte decât de obicei. Chiar a întâia mi se pare foarte scurtă, în timp ce a 5-a și a 6-a mi se par un pic exagerat de lungi, dar știu de ce au făcut asta, pentru a scădea consumul, și o să vorbim și despre consum în curând. Pentru a scădea consumul pe drumuri naționale și pe autostradă, și chiar am niște numere foarte interesante în acest sens despre care vom vorbi când ajungem acolo. Acum o să opresc filmarea și revenim când ajungem pe o altă zonă accidentată. Pe coclaurile astea mi-am petrecut eu copilăria și poate că n-aș vrea mod necesar să recunosc asta. Când eram copil, taică-miu mă lua la prășit, mă lua la tot felul de munci agricole pe care le uram din tot sufletul, mai ales că multe dintre ele se făceau primăvara și eu sunt alergic la vreo 14 tipuri de polen și era groaznic. Mă duceam să punem varză, să cărăm coloane de irigații. Mă rog, atât știa el, atât a fost învățat și credea că dacă o să aibă succes în agricultură, pentru că multe alte lucruri acolo unde a crescut el nu erau disponibile, credea că o să aibă parte de bunăstare. N-a fost chiar așa, dar da. Pe aici mi-am petrecut eu copilăria. În mod ideal aș fi avut pe cineva afară cu o cameră care să filmeze traseul pe care mergem, dar ca de obicei trebuie să mă descurc singur. V-am zis, ca să vă dați seama pe ce fel de drum merg, vă uitați pe acest ecran care arată înclinarea, da? Mașinii și față, spate și stânga-dreapta și distribuția de putere. V-am zis, am lăsat un auto, nu am nevoie să intru în vreun mod dedicat de condus, nu este noroi pe jos, nu este zăpadă. Practic, modurile astea de condus, tot ce fac ele este să modifice modul în care funcționează sistemul de control al tracțiunii și cum computerul mașinii care distribuie puterea față-spate face chestia asta. Atât. Da? Deci, și într-adevăr pot fi utile, dar nu astăzi unde avem terenul uscat, din păcate, chiar dacă a plouat destul de mult. Și acum începem să urcăm, suntem într-a doua, apropo. Nici măcar nu trebuie să folosesc a întâia. Avem undeva la 10 grade înclinare, rampă de 10 grade, nu e nimic complicat, fără niciun fel de problemă pe aici. Pe aici mi-aduc aminte că treceam cu Dacia lui tata când eram eu copil. Ulterior, când și-a luat Passat, venea cu Passatul pe aici, un Passat B55 all-wheel drive, mă rog, 4Motion, care săracul a văzut dealurile astea, din păcate, mult prea des față de cât ar fi trebuit și avea gardă la sol undeva la 14 cm. Aici avem gardă la sol 22, v-am mai zis, și asta este
cel mai important atunci când ești pe teren accidentat, pentru că poți să ai cel mai tare sistem de tracțiune integrală din lume. Dacă tu ai o gardă la sol mică și rămâi blocat pur și simplu pe burtă, mașinile alea nu o să mai aibă aderență deloc. Cu toate sistemele mecanice, electronice de tracțiune, nu ai încotro. De asta vă spuneam că și atunci când îmi spune lumea, domnule, crossover fără tracțiune integrală, ce mizerie asta, cum să mergi cu tracțiune în față? De foarte multe ori, pur și simplu nu ai nevoie de tracțiune integrală. Pentru că dacă ai aderență pe roțile față și dacă ai o gardă la sol destul de înaltă, te poți descurca și în zăpadă și în condiții ceva mai tricky. De altfel și pe mașina asta sunt absolut convins că dacă aveam versiunea cu tracțiune față ne-am fi putut descurca. Dar tracțiune integrală, aici avem un 50-50 split, dar nu cred că ar fi avut cu adevărat nevoie mașina. De altfel vă spun, dacă ții tracțiune integrală, ți-o iei cu un scop pentru situațiile în care tu chiar îți faci veacul pe aici, prin câmp, da? Ai o companie agricolă, ceva de vândut semințe, habar n-am, vrei să verifici recoltă și atunci trebuie să vii aici și atunci când plouă foarte tare. Și da, în condițiile alea te ajută sistemul 4x4 când vrei să mergi prin amol și alte lucruri. Dar altfel, chiar nu văd, chiar și pe Bigster, de ce ți-ai lua 4x4. Nu spun că nu e bun sistemul, spun doar că pentru majoritatea oamenilor s-ar putea să nu fie nevoie de el. Deși, repet, cei de la Dacia au spus că estimează că printre comenzi vor avea 60% split pentru cerere pentru mașini 4x4. Și aici vine partea bună, pentru că foarte multă lume a fost dezamăgită când Dacia a anunțat că nu va oferi în primă fază Bigster-ul cu tracțiune integrală și cutie automată. Se pregătește o astfel de soluție, v-am spus de aia și când am fost în Franța. Am aflat asta de la un director de acolo. Se pregătește o versiune cu tracțiune integrală, cu acest motor de 1.2, dar cu o cutie automată, cel mai probabil EDC-ul cu dublu ambreiaj și cu un motor electric pe puntea spate, iar sistemul de tracțiune integrală va fi de tip all-wheel drive, adică motorul electric va propulsa roțile de pe spate în situațiile în care va fi cu adevărat nevoie. Și așa vei obține un sistem 4x4. Câteva cuvinte și despre suspensie în astfel de condiții grele. Își face treaba bine, dar e un pic mai rigidă decât mă așteptam. Ce-i drept, nici nu am verificat presiunea din anvelope. E posibil să fie un pic mare și ea. Dar na, nu ai nevoie de mai mult de 1.2 dacă tu îți cumperi mașina să mergi așa cu ea pe off-road. Da, deci suspensia e un pic mai rigidă decât mi-aduc aminte de la ultima interacțiune cu Bigster-ul, care s-a întâmplat, ce să vezi, coincidență sau nu, în Franța, pe niște drumuri ca în palmă. Normal că aici se vor resimți mai rău toate denivelările, dar parcă mă așteptam să fie un pic mai moale. Cu siguranță știu că e mai moale decât pe Duster, dar nu cu mult. E o diferență notabilă și asta mi-a fost confirmată și de inginerii Dacia, care au spus că într-adevăr pe Bigster au lucrat să-l facă un pic mai confortabil per total, comparativ cu Duster-ul, pentru că, repet, Bigster-ul în mare, deși eu l-am scos acum în off-road, a fost gândit pentru a fi o soluție mai high-end, mai couture, mai posh decât Duster-ul per total. Da, sper că v-ați făcut așa o idee despre cum se comportă mașina într-un astfel de regim de exploatare. Acum o să mergem să o spălăm, că îmi stă pe creier cât de murdară este. O să folosim aici la coborâre, o să folosesc și downhill control și o să vreau să vă arăt cum funcționează. Și apoi mergem să vedem cum se conduce prin oraș, DN, autostradă și așa mai departe și să vă dau și datele de consum. V-aș da datele de consum din off-road, dar sincer nu cred că vă interesează foarte mult. Da, și trebuie să tragem și o concluzie, nu? O să o tragem și concluzia. Despre asta vorbesc când spun de gardă la sol. Zero probleme. Și mergem să filmăm și din față, să vedeți un pic mai bine drumul pe care am mers. Da? Zero probleme. Că tot avem o coborâre aici în față, am zis să vă arăt sistemul de downhill control. Apeși pe buton aici, o să-ți aprindă un bec în față, în bord, ai pornit și apoi mașina o să controleze singură coborârea, da? Și o să încep să auzi niște zgomote ciudate de pe sub mașină.
N-ar trebui să te sperii, nu atingi nimic, sunt niște crăituri de la sistemul de frânare. Mașina poate să frâneze independent câte o roată, tocmai pentru a evita pierderea de aderență pe coborâre. Ăsta este scopul sistemului de downhill control, pentru a evita situația în care, nu știu, să spunem că aici ar fi fost noroi, da? Și tu te înfingi în frână și încerci să încetinești mașina. Ei, se poate întâmpla să aluneci pur și simplu până la vale. Ei, dacă folosești sistemul ăsta, mașina va frâna independent fiecare roată, astfel încât să se asigure că ajunge în siguranță jos. Și am ajuns în siguranță jos. Da? Se simte cum lucrează. Nu vei depăși 10 km pe oră când folosești acest sistem. Te-ai oprit, l-ai dezactivat și ai plecat mai departe. Cea mai mare surpriză pe Bigster atunci când am condus-o prin oraș a fost, fără niciun fel de îndoială, consum. Pentru că e foarte mic, mai mic decât pe Duster, din câte mi-aduc eu aminte. Și ca să fim mai concret, să trecem direct la chestia asta, prin oraș Bigster mi-a consumat între 8,3 și 9 în funcție de trafic, de, mă rog, modul în care am exploatat-o. Ceea ce mi se pare foarte bine. Foarte bine pentru o mașină de dimensiunile astea cu motor de 1.2 manuală. Și eu când merg cu mașina manuală, să știți că nu schimb să fiu foarte eficient și așa mai departe. Mi se pare un consum bun, sub cel cu Duster pe care a fost în jur de 10. Parcă așa mi-aduc eu aminte. Deci, da, asta a fost prima mea surpriză și cred, nu sunt foarte sigur, dar cred că deși pe foaie și motorul ăsta este mild hybrid și cel de pe Duster este mild hybrid și amândouă au 3 cilindri, motor de 1.2, eu cred că nu e același motor. Cred că, deși nu s-a comunicat nimic în sensul ăsta, cred că s-au făcut câteva îmbunătățiri punctuale pe propulsorul pe care îl avem sub capota acestei mașini. Vă spuneam că nu vibrează foarte tare, ba chiar mi se pare că vibrează mai puțin și decât cel de pe Rafale, care teoretic ar trebui să fie același motor. Cred că au umblat un pic și la echilibrare și la rafinament. Mi se pare foarte ok cum se descurcă motorașul ăsta. A doua surpriză pe care am avut-o a fost fix chestia asta legată de rafinament, da? Deci mi se pare că e un motor super rafinat și care consumă puțin. Ce nu m-a surprins însă este modul în care se simte cutia de viteze, respectiv ambreiajul. În continuare, pe modelele Dacia și Renault, ai unele dintre cele mai vagi experiențe pe partea asta de condus. Dacă ții cutie manuală, nu simți practic, n-ai niciun fel de feedback când ambreiaj, când cuplează, când decuplează. Pedala este foarte moale, într-adevăr, pentru că e gândită astfel încât să-ți ofere ție posibilitatea să conduci perioade îndelungate prin oraș, de exemplu, fără să obosești, să-ți obosească piciorul stâng. Apreciez chestia asta. Timoneria este destul de precisă, dar n-aș putea spune că e un punct de referință și mi se pare că distanța între diferitele trepte ale mașinii distanța este destul de mare, dar deci nu e o timonerie foarte strânsă, dar e destul de precisă. Ce mă enervează este ambreiajul, care în continuare nu are niciun fel de feedback, cum vă spuneam, și s-ar putea lucra pe partea asta. Nu e ca și cum e prima oară când vorbesc despre modul în care se simte ambreiajul. Pedala de frână este destul de sensibilă, dar nu foarte sensibilă, cum am întâlnit pe Kia XC, de exemplu, deci te poți obișnui cu ea destul de ușor. Iar prin oraș mi se pare că mașina nu este nici prea mare, nici prea mică, este fix cât trebuie pentru a putea să te descurci în condițiile în care cauți un loc de parcare și așa mai departe. Poți să o faci destul de ușor. Deci, per total, o mașină ok. Nu excelează, nu pot să spun că este cea mai confortabilă, cea mai rafinată, dar mi se pare că s-au făcut niște îmbunătățiri incrementale față de Duster, da? Mi se pare că e mai bine izolată fonic, suspensia e un pic mai așezată, nu e chiar atât de săltăreață cum se întâmplă pe Duster. Deci sunt niște măsuri luate de cei de la Dacia și cred că sunt conștiente de îmbunătățirea mașinii comparativ cu Duster pentru a justifica până la un punct și diferența de preț. Pentru că mașina asta e în medie cam cu 3.000 de euro mai scumpă decât un Duster echivalent, da? Și ca să nu fie justificată diferența asta de preț doar din prisma spațiului suplimentar pe care îl primești, pentru că asta e o mașină mult mai lungă decât Duster și ai și un apartament mai lung, e mult mai spațioasă. S-a lucrat în anumite zone cheie, cum vă spuneam și la primul contact cu mașina din Franța, avem izolare fonică suplimentară în anumite zone, geamuri un pic mai groase, deci s-a lucrat pentru a rafina un pic mașina. În continuare, materialele la interior sunt spartane, da? Avem plastic foarte dur pe uși, cam peste tot pe unde pui mâna. Materialul ăsta îl știți deja pentru scaune, impermeabil și așa mai departe. N-am mai vorbit de interior pentru că v-am explicat deja și v-am arătat cât spațiu e în primul clip. Îmi lipsește consola aia centrală înaltă pe care o aveam pe versiunea Journey.
Da? Dar în mare, mașinile sunt cam la fel. Hai să mergem și pe DN și pe autostradă să vedem cât au consumat acolo și cum se comportă mașina în astfel de situații. Avem destulă putere pentru depășiri. Iată că am ajuns și pe o secțiune de drum național și în fața mea am o coloană de mașini și o să încercăm să facem niște depășiri, să vedem cum se descurcă Dacia Bigster. Sunt între a 5-a, da? Nu schimb treapta, avem aproape 100 depășire. Și depășesc 1, 2, 3, 4 mașini. O să mă bag acum că vine mașinile pe contrasens. N-am atins decât 120 de km pe oră, deci nu a fost nevoie să accelerez foarte mult. Și am observat că pe aici, între 100-120, te vei descurca foarte bine cu a 5-a. Dar dacă vrei mai mult zvâc, poți să o dai între a 4-a. Acum avem 75 la oră și o să mai facem o depășire. Iarăși 1, 2, 3, 4 mașini depășite și n-am ajuns încă la 120 de km pe oră. 120 de km pe oră. Din punctul meu de vedere, o să te descurci excelent cu mașina asta atâta timp cât înțelegi cum funcționează un motor pe combustie. E adevărat, nu avem foarte multă putere la dispoziție, 130 de căluți, dar mașina e ușoară, n-are decât vreo 100 de kg în plus față de un Duster. Ai undeva la 1300-1400 de kg în funcție de configurație, pentru că unele versiuni sunt mai grele, au o baterie mai mare pentru modul hibrid, altele au tracțiune integrală și așa mai departe, da? Te vei descurca cu acești cai atâta timp cât înțelegi cum funcționează un motor cu combustie internă, mai ales dacă ai cutie manuală. La ce mă refer? Un motor cu combustie internă, pentru a-ți putea livra toate resursele pe care le are la dispoziție, inclusiv acel cuplu de 230 Nm, trebuie să fie în gama optimă de cuplu. De foarte multe ori la o cutie manuală se poate întâmpla, cum suntem noi la o viteză mai mare acum, să fie în treapta maximă a cutiei, da? Să zicem între a 6-a. Între a 6-a e posibil ca turația motorului să fie în afara zonei optime de cuplu, da? Și atunci când vei apăsa pe pedala de accelerație, plecarea de pe loc, cum se întâmplă acum, eu acum sunt cu piciorul la fund și am plecat de la 105, abia acum ating 120 de km pe oră. Plecarea de pe loc ar putea fi percepută drept lentă, pentru că este în treapta a 6-a. Nu e o treaptă de fugă, cum zic șoferii mai vechi. Este o treaptă etajată, astfel încât să-ți ofere un consum foarte bun și vorbim imediat și de consum, da? Dar la o astfel de viteză faci o retrogradare, a 5-a sau a 4-a și e altă viață. O simți cum prinde viață mașina, ia, a 4-a. Altceva în modul în care accelerează. Și vreau să vă spun că mașina a prins o viteză apreciabilă, fără să mă chinui eu foarte mult. O să mergem și pe autostradă și o să vedem cum se descurcă și acolo la viteze și mai mari. Cert este că pe drumuri naționale nu o să ai probleme, dar aici va depinde foarte mult și de motorizarea pe care o ai, de cutia de viteze pe care o ai. Și de-aia vă spuneam că aici avem versiunea 4x4 cu 130 de cai. Este cea mai puțin puternică motorizare pe care poți să o iei pe Bigster și totuși se descurcă onorabil. Dar vă spuneam mai devreme, dacă nu ai neapărat nevoie de sistemul de tracțiune integrală, mergi cu toată încrederea pe versiunea Mild Hybrid, și asta e Mild Hybrid, pe versiunea de 140 de cai, eventual cu găzuți și tracțiune față. E păcat că nu e oferită cu o cutie automată, într-adevăr, dar și cu cutia manuală se va descurca mai bine decât asta și pe parte de consum, nu neapărat pe cifre cât pe cost efectiv, vei ieși și mai bine. Dar am fost surprins să văd și că mașina nu este foarte setoasă. Imediat despre asta că mi-a mai venit o idee. Atenție că confortul vostru va depinde foarte mult de configurația pe care o alegeți. Când am fost în Franța și am testat versiunea Journey, vă spuneam că pe Journey poți să-ți pui cruise control adaptiv, ceva ce pe versiunea Extreme nu poți să faci. Și atunci, dacă vrei să-ți iei mașina asta și să faci și drumuri ceva mai lungi cu ea, aș recomanda să vă luați versiunea Journey, pentru că are opțiunea de a-ți adăuga cruise control adaptiv pe ea. Asta înseamnă că îți setezi o viteză și mașina poate să frâneze automat relativ față de mașina din față, da? Și asta mie mi se pare extrem de relaxant la drum lung, eu chiar folosesc opțiunea asta foarte des. Aici îmi lipsește pe mașina asta. Nu avem decât un pilot automat clasic, adică poți să setezi o viteză pe care să o mențină, opțiune pe care o am pornită și eu acum, dar nu frânează mașina atunci când se apropie de alta care circulă mai lent. Acum, revenind la consum,
În regim de drum național, mergând cu 100-110 în afara localității și 50-70 în localitate, am avut un consum mediu de 5,6 litri pe Bigster. Ceea ce personal mi se pare foarte bine pentru o mașină de dimensiunile astea și cu motorizarea asta. Și cu tracțiune integrală, și cu cutie manuală. Aici va depinde foarte mult de stilul tău de condus, dacă autorezi mai mult, mai puțin. Cert este că au echilibrat foarte bine motorul și nu vibrează decât sub 1500 de turni, unde oricum ești foarte aproape de relanti și ar trebui să schimbi treapta. Inferioară sau inferioară, da. Bun, cam astea ar fi concluziile de pe DN. 5,6 mi se pare excelent. Izolarea fonică e decentă la vitezele astea. O să vorbim pe autostradă cum se comportă, acolo unde ajungem în câteva minute. Gata, intrăm pe autostradă. Suntem între a 6-a și o să facem o accelerare să ajungem la viteza de intrare pe autostradă. Nu, eram între a 4-a, pardon. Acum suntem între a 6-a. Accelerăm, ne încadrăm și am intrat pe autostradă. Avem 120, 130 și aici o să pun cruise controlul la 130. Da, accelerația a fost lentă pentru că, așa cum v-am arătat, am plecat între a 4, am trecut între a 6-a, poate trebuia să trec între a 5-a, ar fi fost o versiune mai bună, nu suntem perfecți, am mai greșit și eu treapta pe care am ales-o. Dar ce o să observ pe autostradă e în primul rând zgomotul. E o mașină care ar putea fi mai bine izolată fonic, dar până la urmă vorbim de o Dacia. Da, Bigster este tot Dacia, e într-adevăr cea mai bună Dacia pe care poți să o cumperi în ziua de azi, cea mai dotată, cea mai mare, cu motoarele cele mai avansate și așa mai departe. Dar Dacia întotdeauna a spus că oferă strictul necesar. Strictul necesar nu înseamnă în mod absolut un nivel de zgomot în habitaclu sub 80 decibeli. Am măsurat nivelul de zgomot în habitaclu cu aplicația mea, am înregistrat o medie de 80 de decibeli. În partea superioară a testelor pe care le fac eu de obicei aici pe canal, da? Deci mă așteptam la chestia asta. Majoritatea zgomotului ajunge în cabină din partea stâlpilor și de la oglinzi. Oglinzile sunt generoase și ai nevoie de oglinzi mari pentru că e totuși o mașină măricică, nu e cea mai mare, dar e destul de mare și se aude zgomotul din zona oglinzilor. O altă chestie pe care am observat este că pe la 150 îți cam dansează un pic capota, cam flambează. Acum, din câte înțeleg, e o chestie de reglaj la capote. Am pățit asta și pe Alfa Romeo Giulia. De ce vă spun 150? Mi-a povestit un prieten că ajunge și la 150 mașina asta. Teoretic viteza e maximă este de 180. Hai să facem și niște accelerări, să vedem cum se descurcă pe autostradă, înainte să vorbim și de consum. Nu avem asistenți inteligenți de rulare și așa mai departe. O să încetinez până pe la 80, cum fac eu de obicei pe autostradă. Trecem între a 4-a și acum accelerăm. 80, 90, 100, 110, 120, 130. Mașina, să știți că nu e neapărat moartă în popușoi. Se mișcă binișor, dar trebuie să-ți ajustezi un pic așteptările, cum vă spuneam. Să nu te bagi prea entuziasmat în anumite depășiri care s-ar putea să te pună în pericol. Din punctul ăsta de vedere, ești mai bine pe autostradă decât pe drumuri naționale, pentru că pe autostradă vei putea să rămâi în dreapta a 6-a și să depășești, pentru că mai ai o bandă la dispoziție, da? Fără să fii în pericol de a intra în coliziune cu un autovehicul care vine de pe partea cealaltă. Deci, din punctul ăsta de vedere, pe mașinile mai puțin puternice e mai avantajos pe autostradă. Dar asta se simte în dinamica mașinii, pentru că trebuie să ții un pas mai ridicat, un ritm mai ridicat pe autostradă și nu toate sunt neapărat capabile. În momentul ăsta suntem pe autostradă la 130, sunt în treapta a 6 și avem undeva la 2600 de ture în cazul în care era cineva interesat în ce regim de durații funcționează motorul. Și în acest regim de mers, consumul mașinii a fost de 7,3 litri la 100 de kilometri pe autostradă. Ceea ce nu mi se pare neapărat rău, nu e nici wow, dar, repet, mașină mare, motor micuț,
De multe ori asta se întâmplă pe autostradă, am ținut-o la 130, cum fac eu de obicei, n-am menajat în niciun fel, aer condiționat pornit tot, adică nu. Și am lăsat acest grafic pornit ca să vă arăt cum se face distribuția puterii. Acum accelerez mai tare, nu se va schimba sub nicio formă. Ce am observat însă, apropo de accelerație, dacă treci mașina în modul Eco, mi se pare, cel puțin, nu e o diferență foarte mare, dar mi se pare că mașina are mai puțin zvâc, ceea ce ar fi justificat având în vedere că merge în modul Eco, nu merge în modul Auto. Și nu mi se pare că ai vreo diferență importantă pe partea de consum. Poate în oraș, dar în afara orașului prefer să o țin în auto, să am toată puterea la dispoziție. Și încă o dată, versiunea asta este cea 4x4 cu cea mai puțină putere. Recomandarea mea ar fi, dacă nu aveți nevoie de 4x4, ori hibridul, care e și automat, ori versiunea de 140 de cai. Poate că nu o să pară o diferență foarte mare, da, de putere, cei 10 cai în plus, dar cred că se simt. N-am condus încă acea versiune, aștept să apară pe piață, mai ales cea microhibrid cu gaz, abia aștept să testez să văd cum se comportă. Și bineînțeles o să facem un clip și cu aia, după ce în câteva săptămâni o să am și versiunea hibridă la dispoziție, să facem un test de consum, să vedem cum se descurcă și așa mai departe. Acum, hai să tragem pe dreapta, să vorbim puțin despre prețuri și să tragem niște concluzii. Știu că e posibil ca deja să încep să sun ca o moară stricată, dar concluzia cu privire la Bigster este una de-a dreptul evidentă din punctul meu de vedere. Se referă la nevoile tale personale, da? V-am arătat cum se conduce în oraș, cum se comportă pe DN, cum se comportă pe autostradă. E adevărat, 130 de cai în ziua de azi par puțin, dar raportat la caroserie vor fi de ajuns. Țineți cont de faptul că eu am testat mașina doar cu mine și bagajele mele în ea. Deci, dacă mai adaugi 3 persoane, s-ar putea să ai alte condiții, dar în continuare cred că dacă îți adaptezi viteza și comportamentul la condițiile de drum, o să fie ok în mare parte cu mașina aici, de față. O chestie interesantă pe care am aflat-o zilele trecute este că Bigster-ul, într-adevăr, inițial a fost creat pentru a avea 7 locuri. Ulterior s-a renunțat la idee, nu știu exact de ce, asta n-am putut să aflu, dar el a fost desenat inițial pentru 7 locuri. Altă chestie interesantă pe care am aflat-o este că Bigster-ul este cel care a fost proiectat mai întâi și apoi Duster-ul. Deci dacă e cum am raportat noi inițial, având în vedere cronologia celor două modele, n-a fost mai întâi Duster-ul și apoi Bigster-ul, ci mai întâi Bigster-ul și apoi Duster-ul, numai că lansările lor au fost făcute în ordine inversă. Nu știu dacă vă ajută foarte mult aceste informații, dar am vrut să le menționez ca să știți și voi de ele. Degeaba am eu acces la informații dacă nu le dau și vouă informațiile pe care pot să vi le dau. Deci concluzia este că dacă vrei un Bigster, gândește foarte bine la ce fel de motorizare vrei și la cum o vei folosi, da? Mulți oameni își iau din inerție tracțiunea integrală fără să aibă neapărat nevoie de ea, alții chiar au nevoie de ea și atunci da, este și asta o variantă. Cât despre prețuri, în momentul de față, până la sfârșitul lunii mai, există un bonus oferit de Dacia celor care vor să-și achiziționeze un Bigster. Practic, calculele încep de la 20.000 de euro, ceea ce îl aduce foarte aproape de Duster și, cum vă spuneam, e foarte posibil să canibalizeze o parte din vânzări. Mașina de aici de lângă mine este full dacă vrei să vorbești de o versiune 4x4. Asta este o mașină dotată cu absolut tot, cu elemente de design, cu jante pe 18 și așa mai departe și costă 29.000 de euro preț de listă, cu reducere undeva la 26.400 de euro. Un preț foarte bun pentru o mașină de aceste dimensiuni. Dacă sunteți de acord sau nu, vă rog să-mi spuneți în secțiunea de comentarii și la fel o părere despre această mașină și despre cum îmi fac eu treaba cu argumente pertinente. Acesta a fost review-ul meu cu Dacia Bigster. Sper că v-a plăcut. Până data viitoare, nu uitați să vă hrăniți pasiunile. Ciao!